Salutare și bine ați revenit pe canal! Eu sunt Alex, iar în acest episodul 1 de Vlogmas, adică o să fac până în ziua de Crăciun câte un episod în fiecare zi. Chestia asta se face foarte mult în afară, de exemplu Paul Cofero, dacă îl urmăriți, eu mai postez câteva dintre clipurile lui pe pagina mea de Facebook. Ideea este că ei, de la începutul lunii decembrie, fac câte un episod în fiecare zi. Dar eu o să fac doar pentru aceste ultime 5-6 zile, cât va mai dura, câte un episod nou în fiecare zi. Asta am menționat-o și în live-ul pe care l-am făcut duminică, ieri, pe pagina de Facebook a Funica Fish Room. O să fac câte un live în fiecare duminică în care o să dăm de mâncare la pești și puteți să puneți orice întrebări vreți. Așa că dacă vreți să participați la asta, duminică, în jurul după amiezei, cam pe acolo o să-l fac. Despre ce o să vorbim azi? Păi, astăzi am fost în Bucur Obor, în hală, în piață, și am căutat niște pești. Nu prea am găsit nimic, dar înainte să plec mi-a sărit ceva nou. Și anume, acest mascul de gupi, eu cred că este dragon. Nu o să-l pun din prima cu femelele pe care le am eu. Am doar 2 femele de gupi dragon, deci nu am masculi. M-au mai întrebat câteva persoane dacă am cumva să dau gupi dragon, dar din păcate eu nu am mascul, deci nu am pui. Acolo este o femelă și aici este altă femelă. Dacă într-adevăr este gupi dragon, este o calitate destul de slabă, dar fiindcă nu am găsit altundeva în timpul ăsta, am zis că de ce nu? Poate am avut noroc și chiar este dragon. O să așteptăm puțin până se aclimatizează la acvariile noastre, să vedem cum se descurcă. El pare sănătos la prima vedere. Patternul pe care îl are pare să fie de dragon, dar din nou nu sunt foarte familiarizat cu mai multe varietăți de gupi. O să-l pun în acel container de maternitate și o să ne uităm mai bine la el. Aici este masculul nostru. Nu știu dacă se vede foarte bine desenul pe el. Este și apa destul de tulbure. O să încerc să-l aclimatizez într-un acvariu cât de repede pot. Așa la prima vedere pare să fie dragon, dar este încă tânăr oricum. Nu se compară cu ce am avut eu înainte sau cu ce ar trebui să găsesc. O să pun o poză aici cu masculul care ar trebui perfect pentru aceste femele de gup dragon. Începem să-i facem aclimatizarea și o să îl mutăm în acvariul acesta, unde am niște masculi de gupanda și niște exifo sălbatici Rio Tamasopo, Montezumae. Am terminat să-i facem aclimatizarea, am mai discutat cu câteva persoane despre masculul ăsta, să văd dacă chiar e dragon. Cel mai probabil este o corcitură de fapt de dragon, fiindcă patternul pe coadă pare diferit față de pozele de pe net. Ar fi trebuit să aibă niște linii ca niște raze de soare pornind de la baza cozii. O să-l păstrăm, o să îi facem carantină, vedem cum se descurcă, iar dacă tot nu o să găsesc un mascul dragon cum ar trebui, o să folosesc una dintre aceste 2 femele și o să o combin cu masculul acela. Și vom selecta pui și vedem ce iese din proiectul ăsta. Cred că o să fie interesant oricum. Așa că acum o să introduc gupiul cel nou în bazin și o să ne uităm puțin la el. Acolo în spate este masculul nostru, pare să fie ok. Sifo Montezumae se cam dau la coada lui, dar sper să nu se întâmple ceva. Ăștia sunt printre primii sau dacă nu prima serie de pui de Xifo Montezumae. De fapt cred că este a doua. Da, este a doua serie. Au crescut foarte, foarte greu, au cam vreo 4 cm să zic, aproape 4 cm. Sunt vreo 6-7 în bazinul ăsta. Aici mai am o femelă pui de Retaxido Xifo, mulți gupanda pe care mi-am păstrat pentru mine și din care o să-mi selectez gupii panda mov și albastru.
aici am niște icre de ceva special, o să vă spun despre asta în episodul de mâine. Deci, cam asta ar fi pentru episodul de astăzi. Acolo este masculul și am mai revenit la culoare. Puteți să vedeți pattern-ul de pe el, cam cum arată. În orice caz, îl ținem în carantină, să vedem cum se descurcă, dacă trece bine peste vreo 2 săptămâni. Iar după aia o să selectez una dintre femele și o să o bag cu el. Iar după aia așteptăm să vedem ce pui ies și cât de diferit sunt față de cei originali. Și o să încercăm să facem linia stabilă. Dacă nu, asta este, am încercat și o să căutăm altundeva un mascul perfect. Ăsta a fost primul episod de Vlogmas. Dacă v-a plăcut videoul, nu uitați să dați like, să dați subscribe la canal și să apăsați butonul de notifications ca să fiți notificat de fiecare dată când postez. Spuneți-mi ce credeți despre acest mascul de grup. Nu știu dacă a fost cea mai înțeleaptă idee să îl cumpăr, n-a costat foarte mult deloc, a costat 4 lei, l-am luat din obor, deci nu este vorba de pierdere de bani sau ceva de genul, dar din păcate nu cred că este chiar ceea ce trebuie. Îl ținem, dacă trece peste carantină, îl folosim în proiectul cu o femelă de Guppy Dragon și vedem ce iese. Ne vedem în episodul Vlogmas numărul 2 mâine, iar până data viitoare, peace out! Manipulation